Bună, dragile mele! În sfârșit, din nou aici. Dacă v-ați întrebat că dacă am murit, nu am murit, sunt aici. Motivul pentru care nu am reușit să fiu consistentă cu situația de pe acest canal este pentru că am avut o grămadă de epifanii și eu sunt în perioada vindecării mele și am nevoie puțin de timp ca să implementez toate informațiile și realizările pe care le am, de unde vin, încotro, cum să implementez tot ceea ce realizez. Este nevoie de muncă și m-am concentrat mai mult pe celălalt canal, așa cum multe dintre voi mă urmăriți dincolo, dar în principiu, astăzi, dragile mele, m-am gândit să discutăm despre o chestiune foarte importantă. Multe dintre noi, mai ales femeile din România, au această problemă și m-am gândit că discutând despre securitate este foarte util. Ok, în ceea ce privește aspectul securității, tu ca și femeie, de ce uneori te simți în nesiguranță? Indiferent că ești lângă soțul tău, lângă iubitul tău sau ești pe contul tău propriu, de ce există aceste sentimente de nesiguranță? Ne întâmpinăm de multe ori situații în care ne simțim în lipsă de securitate în propriile noastre emoții, față de noi. Ne gândim că nu suntem capabili, ne gândim că există alte persoane care sunt întotdeauna mai bune decât noi, avem gradul acesta, nivelul acesta de validare, de comparație, în mod special în România. Simt că femeile din România sunt extrem de nesigure pe ele și încearcă să acumuleze, să spun așa, o imagine, să creeze o imagine de securitate. Pisicuța mea, vino încoace! Tu frumoasă! Simt că încearcă să aplice să zic așa, o atitudine plină de vanitate, care în spatele acestei vanități, de fapt, acoperă un sac de insecurități. Vreau să discutăm puțin despre aceste insecurități și să vedem cauza lor, de unde vin aceste insecurități, ok? Și cum pot fi sistemate, cum pot fi rezolvate odată pentru totdeauna. Ok, începem cu sensul securității, care are legătură cu chakra rădăcinii la nivel energetic. Vorbim despre securitate și protecție. Dacă nu ești sigură pe tine, pe propria ta persoană, în emoțiile tale, toată realitatea ta este reflectă practic insecuritățile de care tu ai parte, pe care le resimți. La locul de muncă, dacă încă nu ți-ai descoperit talentele și puterile și încă muncești pentru altcineva, acolo este din cauza insecurităților tale de care poate nici măcar nu știi sau te-ai obișnuit să le ai. În relațiile amoroase, dacă simți sentiment de concurență, dacă simți sentiment de gelozie sau dacă simți sentiment de posesivitate sau dorința de a lua în control relația în care te afli, pentru că simți că partenerul tău nu face suficient de mult sau nu are, să spun așa, atitudinea aceea de inițiativă, atunci există sentimente de insecuritate, ceva tot timpul ai impresia că îți umbrește oarecum fericirea. Dacă simți nevoia să îți acoperi fața cu o mască, în ceea ce privește, înfățișarea, poate ai probleme de insecuritate la nivel corporal, la nivel fizic, de unde vin aceste insecurități? Ok, chakra rădăcinii se ocupă cu aspectul securității și sensului tău de protecție. O femeie de mică, de fetiță, să o punem așa, este asigurată că este iubită prin protecția care îi se arată din partea părinților săi. Dacă părinții săi sunt ocupați cu prea multe drame care se întâmplă în acea familie, sensul de securitate al acelei fete este ruinat în alte cazuri mai extreme. Aș putea spune că tatăl are un rol foarte important în crearea securităților
fetiței în ceea ce privește percepția în iubire, în legătură cu ce ar trebui aceasta să-și aleagă pe viitor ca și partener, apoi în ceea ce privește situația financiară, felul în care își va câștiga acea fată pe viitor, existența, iar securitățile de natură emoțională strict ce sunt legate de feminitate, sunt în strânsă legătură cu ce a pus mama în copilăria acestei fetițe. Să dezvoltăm puțin. Dacă mama ta ți-a spus că ești o persoană urâtă, că ai picioarele groase, că ai șoldurile mari, că nu ai sâni, că nu-i place părul tău sau a avut curajul să-și arate opinia în legătură cu felul, aspectul și capacitățile tale de tot ce ține legat de feminitatea ta, atunci acelea sunt pe subconștient toată încărcătura, da, toate încărcăturile astea emoționale pe care le cari după tine în percepția ta de om de adult, conștientizezi mai mult sau mai puțin în funcție de cât de repede te prinzi de pattern-uri în viață, cât de repede reușești să înveți anumite lecții despre cine ești, dar în principiu aceste pattern-uri sunt constant repetitive și îți întăresc încrederea că tu ești așa. De ce? Pentru că tu ai acea viziune pe care părinții tăi ți-au implementat-o când erai micuță și ți-au spus că nu ești capabilă sau că nu ești suficient de atrăgătoare. Uneori nu trebuie ca părinții să-ți spună e suficient ca să simți asta. Dacă prin comportamentul neglijent al uneia dintre părinții tăi tu ai impresia că nu valorezi nimic sau ai impresia că nu ești important în viața lor, emoția trăită se implementează pe subconștientul tău și trăiești cu impresia că nu ești capabilă să ai grijă de tine, că nu ești frumoasă suficient de atrăgătoare, că trebuie să te setezi la opțiuni mai destul de umile, pentru că opțiunile cu standarde mai înalte sunt pentru persoane care simt că merită și, bineînțeles, dacă nu simți că meriți, nu vei avea. Ok. Acum, vorbind despre chakra chakra securității, am ceva în mod particular cu chakra creativității, dar m-am gândit să le luăm pe rând. Ok? În prima fază vom vorbi doar despre rădăcină, despre situația în care te afli tu, încotro, de unde vii, tatăl. Analizează-ți foarte bine tatăl. Cine este el, dacă a existat în viața ta. Dacă nu-l cunoști, înseamnă că și acolo e ceva de rumegat. Ok? Cine este tatăl tău? Cine a fost? Cât de mult a participat el cu protecție și securitate în copilăria ta? Cât de în siguranță te-ai simțit lângă tatăl tău? Dacă ai avut un tată vitreg, cum am avut eu, cât de prezent acest tată a fost în viața ta? Spre exemplu, pe mine, mama mea nu m-a lăsat să am o relație de prietenie, o relație ca dintre o fiică și un tată, cu tatăl meu vitreg. Și deci, prin urmare, tatăl a fost doar ca și o proteză care nu a reușit să își facă alte responsabilități față de mine decât să ajute la adusul în casă. În rest, o relație de prietenie cu tatăl meu vitreg a fost aproape imposibilă din cauza mamei mele, care a fost cam controlatoare cu privire la dinamica relațiilor din locuința noastră. Ok? Și deci, prin urmare, cum a afectat pe mine acest lucru a fost faptul că tatăl meu vitreg a servit ca o imagine a viitorului meu partener. Și deci m-am căsătorit cu un scaun gol, un partener care a fost complet invizibil la emoțiile și necesitățile mele emoționale. Ok? Iar atunci când a trebuit să stea în picioare lângă mine ca să-mi servească pentru protecție, a lipsit. De ce? Din cauza faptului că aveam lacune în legătură cu sensul de protecție pe care tatăl meu biologic, inițial, nu mi le-a arătat niciodată. Nu m-am simțit protejată și securizată de tatăl meu biologic. Acea situație a fost mai marcantă pentru mine, după care toată copilăria mea
Părea că s-a așezat într-un sens de securitate, dar în realitate acel sens de securitate nu a existat la nivel emoțional, pentru că nu creasem o legătură cu tatăl meu vitreg, o legătură ca o fiică și un tată, da, în mod autentic, o relație de prietenie. Nu s-a putut. A fost un tată excepțional, niciodată nu m-a atins, dar a creat condiții în care cât de cât să simt că nu-mi lipsesc cele necesare, dar relația mea de prietenie cu tatăl meu vitreg a fost practic inexistentă. Și deci aceste caracteristici le-am preluat pentru viitorul meu soț. În momentul în care mă căsătorisem, am crezut că este normal să ai mai mult o relație intimă sau o relație romantică decât cea de prietenie. Nu s-a putut construi și întotdeauna suferisem pe tema asta, că nu am simțit că pot să mă apropii foarte mult emoțional în stil prietenesc, da, față de fostul meu soț. În schimb, am reușit să leg foarte ușor prietenii cu cei de sex opus. Mă înțelegeam foarte bine cu băieții sau cu bărbații de vârsta mea în stil prietenesc, fără niciun fel de atracție fizică sau interes romantic. Dar acest lucru spunea foarte mult despre dinamica din interiorul meu. Știm cu toții că avem energie feminină și energie masculină în corpul nostru și eu operasem mai mult pe energia masculină din interiorul corpului meu, pentru că sensul de securitate mi-a fost restricționat încă din copilărie și deci prin urmare am simțit că trebuie eu să fiu tatăl meu, că trebuie eu să fiu bărbatul meu, că trebuie eu să fiu în energia aceea masculină pentru a-mi crea un sens de securitate pe care nu-l simțisem că îl aveam în preajma multor bărbați. De aceea nici nu am reușit să-mi deschid partea mea emoțională feminină, din cauza faptului că simțeam că există prea multă vulnerabilitate în mix și îmi era teamă să nu fiu rănită. Și deci, prin urmare, am ținut multe prietenii, multe legături de prietenie cu bărbații sau cu cei de sex opus, fără să fiu angajată din punct de vedere emoțional sau intim cu aceștia. O altă situație ce vreau să explic este această dinamică dintre energia feminină și energia masculină. Energia feminină are legătură cu vulnerabilitatea, conexiunea la propriile tale emoții. Energia masculină este acea energie care are legătură cu sensul tău de securitate din interiorul tău. Cum reușești să îți creezi propria ta securitate atunci când nu ești în preajma unui bărbat care să aibă grijă de insecuritățile tale. Rolul unui bărbat în această viață este de a avea grijă de insecuritățile tale. Adam a fost creat de Dumnezeu ca să îi poarte protecție Evei. Eva a fost luată din coasta lui Adam pentru a nu fi singur. Da? Deci Eva, practic, a fost acolo pentru ca să-i țină companie, să aibă grijă de emoționalitatea lui Adam, să îl încurajeze, să îl iubească, să-i mai dea ceva de frecat în pat, să mai facă copii. Da? Și cam atât. Adam era responsabil cu crearea securității Evei și crearea securității întregii omeniri. Dat fiind că Adam era preocupat de cine știe ce, Eva a ajuns în punctul în care, printr-o greșeală a gândului, toată omenirea s-a dus pe copcă. Practic, trebuie să recuperăm în partea cea nasoală, da, cunoscând atât binele cât și răul. Noi acum suntem în cunoștința răului, luând, să spun așa, traiectoria cea mai lungă pentru a obține ceea ce ei deja aveau, dar au pierdut, și anume viața veșnică. Într-o lume de bliss, într-o lume de pace, de securitate, în care abundența exista peste tot. Nu era problemă de abundență. Imaginează-ți să te fi născut într-o asemenea lume, în care problema financiară să nu mai existe, să nu știi ce înseamnă frică, să nu știi ce înseamnă anxietate,
să nu înțelegi ce înseamnă durerea, să fii pe cealaltă parte, pe cealaltă variantă a percepției, complet. Să efectiv să te chinui, să înțelegi cum cineva s-ar putea simți în nesiguranță, dat fiind că contextul în care te-ai fi născut era complet stabil. O lume în care nu ar fi existat motive de insecuritate. Bărbatul este cauza insecurității din lumea de astăzi. Da? Din societate, bărbatul. Femeia este responsabilă cu emoțiile, cu intuiția, cu iubirea, cu îngrijirea copiilor, cu crearea. Femeia are capacități creative, de aceea i s-a dat privilegiul de a concepe și de a crește un făt în interiorul său. Suntem singura specie din tot universul care împreună putem să creăm ceva și să concepem prin iubire. Copiii ar fi trebuit să se nască în orgasm, nu în dureri. Dacă chakra creativității nu ar fi fost blocată de un sentiment de rușine și apoi vină, da, chakra plexului solar. Părinții noștri, în perioada de securitate, anii respectivi, care marchează deschiderea completă a subconștientului, este până în perioada în care copilul începe să aibă amintiri. Mami, mi-ai promis ieri că mă duci la parc. Și nu m-ai dus. Copilul, când începe să-și amintească, acea perioadă de subconștient începe să se închidă și să se dezvolte ce? Partea conștientă de percepție. Copilul începe să formeze amintiri, să conștientizeze amintiri, pentru că amintirile sunt oricum stocate începând din momentul creierii fătului. În momentul în care cele două celule se unesc în creație, da? Și se multiplică, acolo se formează memorie celulară. Toate celulele din organismul nostru se dezvoltă, toți feții, da, din interiorul nostru se dezvoltă la fel. Nu ai văzut o gravidă care să crească fătul începând cu o mână prima dată. Toți au același mod de dezvoltare, pentru că există memorie celulară acolo. Și această memorie există peste tot în creație, prin perpetuare, și deci și noi suntem făcuți să funcționăm tot prin perpetuare. Problema noastră este în felul următor, că în momentul în care, în perioada în care nu reușim să fim foarte conștienți de gândirea noastră, în perioada respectivă, da, în primii ani de viață, până la vârsta de 5 ani sau 6 ani, aș putea chiar spune, noi stocăm absolut tot, de la miros, de la senzație, de la concluzii, fără să întrebăm, să clarificăm, percepția noastră în funcție de mediul înconjurător în care ne-am născut. Și aia luăm cu noi în planul conștient, care se va vedea în mod extrem, deliberat chiar, în viața de adult. Deci, prin urmare, dacă atunci când ai fost copil ți s-a spus că ești prost, că ești idiot, că ești urât, că nu ești capabil, dacă ai fost dat peste mâini, abuzat fizic, emoțional, că faptul că ți se adresează anumite apelative, asta este abuz emoțional, ok? Pentru că ți se adresează anumite apelative. Abuzul care are loc în preajma ta, în spațiul tău, în atmosfera ta, da? Tot așa, reușești să stochezi anumite amintiri, percepții, concluzii la mintea ta de copiluț, în capacitatea ta de a percepe și de a gândi. Este suficient cât să înregistrezi și să stochezi informații
pe planul tău subconștient, de care mai târziu nu-ți vei mai aminti, dar te vor afecta pentru că sunt pe partea aceea de roată de hamster din planul subconștient, automat fiind învățat că nu poți, fiind învățat că nu meriți ciocolată, nu meriți suc, nu meriți înghețată. Astăzi n-ai fost cu minte, nu-ți dau nimic. Ești urât când plângi. Nu vrea nimeni să te vadă, nu ți rușine. Nu ți rușine. Plângi în public, toată lumea te vede. Stochează-ți emoțiile, nu știu, fă ceva cu ele, să nu le văd, că mă faci de rușine. De ce ai fost rău? Ești pedepsit la colț. Nu meriți să ieși afară la joacă pentru că nu ți-ai terminat temele de casă, de la școală. Nu înveți bine pentru că nu ești atent. Nu ți-e rușine să mă faci pe mine de râs, stai că-ți dau eu ție. Astăzi nu mănânci pentru că n-ai făcut curățenie în casă. N-ai învățat bine la școală, nu mai primești cadou de Moș Crăciun sau știu eu ce putea să fie, da? Toate aceste comportamente în educația, în mod particular până în vârsta de 5 ani, copilul poate să fie abuzat de mediul în care trăiește, de persoanele, da? De persoanele cu care trăiește, persoanele semnificative din viața sa. Poate fi abuzat de frații mai mari, bulit chiar. Aceste repercursiuni se văd foarte evident în viața de adult. Și te trezești în viața de adult că nu știi ce să alegi ca să fii mai fericit, nu știi ce să alegi ca să fii... îți dorești să fii acceptat de ceilalți, îți dorești să fii iubit de ceilalți și deci prin urmare trebuie să îți reinventezi un set de activități sau de reacții ca să poți să obții ceea ce îți dorești. Cu paternurile din subconștient pe care le cari în spate toată viața ta de adult. Dacă ai trăit într-o familie care te criticau mereu, acolo la tine stima de sine este la pământ. Sensul de securitate îl creează părinții, tatăl este responsabil cu capacitățile tale, cu felul în care produce material și îți creează liniște și pace. Iar mama este responsabilă de iubirea ta. O mamă care nu știe să iubească are, da, tot felul de lacune emoționale care mai târziu le vei înțelege de unde vin. În viața de adult vei dori mereu să cauți un bărbat care să te iubească. Pentru că tu nu știi că bărbatul trebuie să-ți ofere protecție și securitate, nu iubire. Tu ești cea care trebuie să ofere iubire. Tu ești cea care trebuie să se iubească pe sine și să producă iubire în interiorul său pentru a oferi unui bărbat care are nevoie de iubire, ca să îți creeze ție un sens de securitate și de protecție. În felul acesta te vei simți iubită. Felul corect de... felul corect pentru o femeie ca să se simtă iubită, felul natural, să-l punem așa, este atunci când un bărbat este foarte umflat în pene, mândru, ca cocoșul, da, cu ea, îi oferă tot ce are ea nevoie ca să își protejeze energia sa feminină și, nu în ultimul rând, nu o face să se simtă sub nicio formă în nesiguranță față de celelalte femei, față de persoanele din jurul său,
față de propriile emoții pe care acest bărbat le are pentru ea. Adică, dacă un bărbat nu este capabil să-ți ofere protecție și securitate, tu te vei simți nesigură lângă acest bărbat. Te vei simți mereu cu tendința să crezi că acest bărbat nu te iubește cu adevărat sau nu simți că bărbatul ăsta este îndrăgostit, înnebunit după tine. Nu îți arată că îți protejează energia ta feminină, ci mai degrabă te pune la muncă ca să te duci, să aduci bani în casă, să te faci să te simți utilă, ca să puteți plăti facturile împreună. Când ieșiți în public, ai impresia că nu ești tu cea mai frumoasă și cea mai specială femeie din lume pentru el. Toate aceste emoții pe care le ai tu sunt corecte. Dar trebuie să te uiți la origini, de unde vin de fapt aceste emoții, pentru că s-ar putea ca să ai o persoană superbă lângă tine, care face de toate, salturi mortale stă în cap pentru tine și totuși nu ești atrasă de un asemenea bărbat. Pentru că tu ai fost școlită în planul tău subconștient să cauți iubirea, fapt pentru care multe femei devin lesbience. Pentru că o femeie, atunci când este prea mult în extrem în energia sa masculină, persoana aia se ocupă foarte mult de protecția sa. Este lider în carieră, face bani, pe muncă, e pornită pe muncă sau pur și simplu poate să facă o muncă modestă, dar să considere că trebuie să facă ceva ca să fie apreciată și valorizată de persoana iubită. O femeie care face este în energia sa masculină. O femeie care își mătruiește este în energia sa feminină. O femeie care trebuie să dețină anumite standarde prin muncă fizică grea, doar pentru că, păi, femeia asta nu face nimic. Femeia asta nu trebuie să facă nimic. Femeia asta trebuie să existe. Femeia asta trebuie să aibă grijă să fie cât mai frumoasă și să-și protejeze energia sa feminină. Ca să fie capabilă de iubire, femeia asta trebuie să se iubească prima dată pe sine. Altfel nu este în stare nici mamă să fie. Dacă o femeie face, femeia aia este în energia sa masculină. O femeie în energia sa feminină pretinde, își expune dorințele și așteaptă ca treaba să-i fie făcută. De cine? De un bărbat care este în energia sa masculină și înțelege foarte bine că rolul femeii ca și existență în viața sa nu este ca să facă nimic. Să luăm un exemplu. Îți iei un bărbat care lucrează în fabrică. Să presupunem că tu ești bine din punct de vedere financiar. Trebuie să ai un echilibru între energia feminină și cea masculină din interiorul tău, atât cât să îți poți permite să fii independentă în propria ta viață. Dar atunci când vine cineva, poți să fii interdependentă, poți să fii tu cu bănuții tăi, tu cu situația ta financiară și vine cineva la tine care are de toate. Este altcineva care încearcă să îți intre în grații, dar are un loc de muncă modest pentru că nu a reușit să se cunoască acel bărbat pe sine suficient de mult ca să înțeleagă că poate să obțină tot ceea ce își dorește el pe plan financiar. Un bărbat care, de exemplu, lucrează la fabrică sau lucrează de la un paycheck la un alt paycheck, da? De la salar la salar, nu are foarte mult, arată despre el că el este în energia sa feminină, nu prea mult în acțiune, poate este în acțiune, dar are nevoie de vindecare pe plan emoțional ca să înțeleagă la ce este bun și cum să producă, cum să muncească mai puțin
pasiv, să facă mai mulți bani și să își creeze un imperiu. Atunci când este pregătit să ofere protecție și securitate unei femei. Până când un bărbat nu este capabil, da, să se întrețină pe el, sau nici să nu vorbim de cei care nu reușesc să se întrețină pe ei. Vorbim despre bărbați care nu au, bărbați care sunt săraci, care trăiesc de la un paycheck la un paycheck, la fiecare salar lunar, au salariile cât să acopere facturile lunare și atât. Acești bărbați trăiesc în chakra rădăcinii, care nu este încă deslușită. Și ce înseamnă acest lucru? Nu au, le este foame, le este somn, nu știu cine sunt ei înșiși, dar au pretenții, au un sex drive mai intensificat, au pretenții la femei, sunt extrem de sexuali, de activi în capitolul acesta, dar nu au nimic, nu au o locuință, nu au nimic. Ce să ofere unei femei? În loc să își focuseze energia lor sexuală pe muncă, concentrându-se cum să ajungă să aibă un sens de securitate în propria lor viață, ca apoi să fie capabil să ofere securitate și protecție viitoarei lor soții, aceștia trăiesc de pe zi pe alta sau nu văd nicio problemă în a fi low vibe, în a fi de vibrație joasă, a trăi cu ziua, a trăi cu plata pe ziua respectivă, a ieși la distracții, pentru că persoanele acestea trăiesc clipa, de moment, trăiesc în instinctele lor de animal, care este ce mâncăm, unde dormim, cu cine ne tragem și cum ne perpetuăm specia. Maxim ce se poate face. Nu sunt în poziția lor de lider, în propria lor viață și deci prin urmare există lacune. Se vede clar în propriile lor vieți cine sunt acești bărbați. O femeie care este conștientă de valoarea sa feminină, de capacitățile sale feminine, își va crea oportunități ca să facă bani în mod pasiv sau să facă bani care să le protejeze printr-o muncă, da? Care să le protejeze feminitatea. Iar în momentul în care sunt opțiuni de ales în iubire, acestea trebuie să analizeze persoana respectivă sau chiar să existe o discuție, da? În momentul în care cineva inițiază o conversație, femeia care este responsabilă sau este foarte conștientă de sensul său de securitate în viață, va întreba pe celălalt: cum stai cu finanțele? Ce ai adunat în viața ta până în momentul de față și ce poți să-mi oferi tu mie? Pentru că eu vin la pachet cu feminitatea mea, cu capacitățile mele de a iubi, de a încuraja și de a face să crească. Sunt o persoană intuitivă și cu asta vin la pachet. Tu cu ce vii? Tu ce ai să-mi oferi? În momentul în care te întâlnești cu el și simți în corpul tău că sunt ceva senzații de insecuritate, ți se pare că bărbatul respectiv la întâlnire nu este foarte absorbit de tine, ba din contră dă atenție nepotrivită și altor femei, sau ți se pare că atenția sa este distributivă și nu este toată pe tine, creează-ți un set de valori care să îți protejeze sensul tău de securitate. În ceea ce privește locul tău de muncă, emoțiile tale, relațiile tale cu ceilalți, întâlnirile romantice și așa mai departe. Este vital să înțelegi din chakra rădăcinii cine ești tu cu adevărat. În momentul în care, în această perioadă, da, în mod particular,
Situația din lume este destul de degenerativă. Ce se întâmplă este că noi suntem creați cu un set de default. Am fost creați ca să trăim într-un spațiu pe planeta Terra extrem de securizat, în care frica și durerea să nu fie resimțite mai deloc. Erau create pentru protecția noastră. Atunci când iei un trandafir, te împungi, îți dai seama că trandafirul ăla trebuie lăsat în pace. Durerea era, senzorii de durere sunt creați pentru protecția noastră, ca să știm limitele, pentru că fiind creați cu capacitatea asta de a crede în absolut că putem face orice pe planeta Terra, trebuia cumva să ne limităm în planul terestru, 3D, material, abilitățile noastre de a putea. Nu te arunci de pe stâncă pentru că știi că doare. Poate nu mori, dar aproape. În cele mai bune cazuri, cele mai fericite. Dar, fiind creați cu aceste sisteme de default și s-a întâmplat că nu suntem pe partea bună a situației, a lumii, vom fi în curând, dar deocamdată trebuie să amenajăm oarecum situația. Noi trăim într-un mediu care nu este pentru noi. Trăim într-un mediu în care nu am fost concepuți să trăim în asemenea mod. Putem să trăim, putem să supraviețuim, avem capacitatea de a găsi fericirea în orice aspect al vieții noastre, indiferent de situația de instabilitate pe care o experimentăm, dar acest sistem de default este făcut în așa fel încât în momentul în care ajungem în situații prin care trecem și ne simțim extrem de deznădăjduiți, ne simțim extrem de nesecurizați, chiar în pericol, atunci se aprinde un beculeț. Noi suntem creați în felul acesta, în care să ne întrebăm, da? Ne trezim din punct de vedere spiritual dintr-un sens de insecuritate extremă. Dacă ai trăit un sens de securitate extremă în copilăria ta, în mediul în care ai crescut, ești mai intuitiv decât restul lumii, decât restul celorlalți care nu au experimentat sensuri de insecuritate precum le-ai experimentat în copilărie. De aceea ești mai intuitiv decât restul lumii. În perioada asta, ce se întâmplă la nivel mondial este o trezire în masă, din punct de vedere spiritual, al persoanelor care înțeleg, băi, am ajuns să nu știu cine sunt. De ce sunt în situația asta? De ce sunt în situația asta de insecuritate extremă? Stai mai puțin. Cine sunt? Chakra rădăcinii, care îți spune despre securitatea ta și în mod particular despre cine ești. În momentul în care se lovește rău de tot acea chakră, în care tu efectiv nu mai știi ce este sigur și safe pentru tine și ce nu, stai și te întrebi cine ești. Acela este sistemul de default. În momentul în care stai și te întrebi cine ești și de unde vii, ajungem din nou la tematica familia. Rădăcinile tale se formează în copilărie până în vârsta de 5 anișori, 5-6 ani, în momentul în care planul subconștient încet se închide și se închide cu paternurile formate de mentalitate și percepția părinților tăi în legătură cu sensul tău de securitate, în legătură cu cine crezi tu că ești sau cine crezi tu că ești, depinde foarte mult de cine părinții tăi au crezut tu că ești până la vârsta de 5 ani. De exemplu, părinții mei m-au făcut să cred că sunt incapabilă. Am avut un puternic sens de incapabilitate și de neputință. Și deci, prin urmare, chakra plexului solar mi-a fost puternic afectată. Nu am reușit să strălucesc din interior cu capacitățile mele creative, cu potențialul meu de creativitate, pentru că am crezut că nu sunt suficient de inteligentă, am crezut că nu sunt capabilă, ok? Și toate aceste lucruri au fost
în principal afectate în mediul de insecuritate creat de tatăl meu biologic, mediul de detașare emoțională și de răceală emoțională creată de tatăl meu vitreg, împreună cu mama mea, și deci, prin urmare, am crescut crezând că trebuie să fiu pe placul celorlalți, crezând că trebuie să fac ceva pentru ceilalți ca să îmi arăt valorizarea, dar să arăt faptul că sunt valoroasă, că sunt iubibilă. Când în realitate nu mi-a arătat nimeni cum trebuie să mă iubesc eu pe mine. Și deci foarte interesant că percepția asta de iubire în planul romantic, dar în absolut orice plan al vieții tale, chiar și cel religios sau spiritual, are de suferit. De ce? Pentru că părinții sunt direct responsabili cu percepția ta în ceea ce privește iubirea. Iubirea față de tine, iubirea față de creator și iubirea față de partener sau a celorlalți din jur. Tu poți să crezi, dat fiind faptul că poate nu te-ai simțit o persoană iubită și valorizată în familia ta, poți foarte bine să crezi că nici Dumnezeu nu te iubește. Din cauza faptului că persoanele cele mai importante din familia ta, din copilăria ta, nu ți-au arătat faptul că lui Dumnezeu îi pasă de tine. Dacă celor mai importante persoane din viața ta ți s-a părut ție că nu le pasă suficient de tine, așa încât să simți efectiv emoțional și să percepi, să înțelegi că părinții tăi te iubesc, cu siguranță vei avea dificultăți în a crede că există un creator căruia îi pasă de tine, că există un creator care te iubește și că vrea ca să vezi că te iubește. Nu vei reuși să vezi elementele de iubire în viața ta, nici din partea creatorului tău, nici din partea persoanelor din jurul tău. Nici în planul romantic nu vei vedea persoana respectivă că te iubește. Vei vedea doar ceea ce ți s-a lăsat impregnat în patternuri, da? Pe planul subconștient. Vei vedea mereu ce trebuie ajustat, ce trebuie fixat, vei vedea mereu partea goală a paharului, vei vedea mereu situații care pretind un pic de critică, pretind un pic nevoia de perfecționism, nevoia de ajustare, vei vedea mereu ceea ce te face nerecunoscător pentru ceea ce ai deja și nici de cum nu vei putea să vezi cealaltă parte luminoasă, persoanele care te iubesc cu adevărat. Dacă, de exemplu, ai resimțit gelozie în familia ta, îți va fi foarte greu să vezi altceva decât gelozia. Da? Vei avea mereu tendința de a te impune cumva, de a te valida cumva, vei construi, să spun așa, o formă de ego bazată pe vanitate, dar din aceea nesănătoasă, ok? Din cauza faptului că simți nevoia să fii acceptat, simți nevoia să fii reevaluat pentru identitatea pe care tu încerci să ți-o construiești, dar ți-o construiești pe lacune dureroase, care nu au fost vindecate din planul subconștient. Deci este important să ne ducem în planul subconștient, să ne întoarcem din nou la copilărie, să înțelegem de unde venim ca să putem să percepem cine suntem în prezent. De ce? Cred că toată această discuție pe care am avut-o aici, sau acest monolog, mă rog, voi reușiți în comentarii să-mi spuneți mai multe, veți reuși să conștientizați mai bine, poate, în planul vostru emoțional, ce de fapt se întâmplă, cine a fost responsabil cu lipsa insecurității la tine în cazul tău, ce s-a întâmplat, da, toate bubele care te-au deranjat la părinții tăi de-a lungul timpului, cel puțin în acelea pe care ți le amintești, trebuie rezolvate și făcute pace cu ele. Uneori poate ai nevoie de hipnoză regresivă, poți chiar tu să te duci în meditație și să cauți răspunsul tău în interiorul tău când, culmea, vom găsi mereu răspunsurile atunci când ne simțim în siguranță, într-un moment de liniște și complet deconectați de la orice situație înconjurătoare care ne-ar putea distrage atenția de la obiectivele noastre. Acest tip de senzație era în mod natural, ca să spunem așa,
uh, creat pentru noi, de care să ne bucurăm 24/7, într-un moment de bliss, un moment în care să nu gândim prea mult, ci pur și simplu să ne bucurăm de momentul prezent, de atmosferă și de lucrurile bune și pozitive din viața noastră. Dar, din păcate, am decis cu toții, se pare că, dar nu noi, părinții noștri, am decis să luăm cealaltă variantă și să încercăm ca să putem să recâștigăm recunoștința pe care părinții noștri, Adam cu Eva, au pierdut-o în primă fază. Și nu degeaba putem încă să obținem cadoul vieții veșnice pe care Adam cu Eva l-au pierdut, dar trebuie să înțelegem cum să ne efectuăm, să spunem așa, din nou, schimbarea pe plan subconștient, cum să ne îmbunătățim mentalitatea, modalitățile de gândire, ca să putem ajunge să vedem din nou partea plină de pahar a situațiilor din viața noastră și să mergem înainte cu optimism și cu pozitivitate. Și care ar fi aceste modalități? Una, cum am spus-o deja mai devreme, este partea cu tatăl, de unde vii, cine a fost tatăl tău în viața ta de copil, cine a fost mama ta în viața ta de copil, toate lucrurile care te-au deranjat la părinții tăi și chiar și de-a lungul copilăriei tale, dar până la vârsta de 18 ani sau chiar și după. Vei nota, dacă le vei scrie pe foaie, că aceste chestii care te deranjează pe tine sunt practic chestii repetitive sau care au în diferite forme și situații aceeași rădăcină, aceeași bubă și vei reuși să o identifici într-un oarecare caz. Dacă nu, mai există meditația, așa cum am spus, poți să cauți răspunsuri în interiorul tău pentru că noi deținem o sursă celulară informativă în momentul în care cele două celule s-au creat și au început să se multiplice. Am devenit noi de acolo, am reușit să stocăm informații la nivel energetic, chiar din ceea ce privește statutul emoțional al părinților noștri atunci când am fost încă în burtica mamei noastre. Și, nu în ultimul rând, afirmațiile. Despre afirmații, partea cu meditația și cu introspecția au legătură cu mai mult sensul de claritate. Trebuie să obții o claritate în legătură cu de unde vii și ce se întâmplă de fapt cu tine, ca să poți să faci analogii între cine ești tu în prezent și cine simțeai că erai în trecut, dar nu în ultimul rând, partea cu afirmațiile te va ajuta să reprogramezi acea parte de subconștient și culmea, chiar dacă nu ai reușit să-ți deslușești toate bubele de pe planul subconștient, crede-mă, în momentul în care vei practica afirmațiile în fiecare zi cu noua variantă de persoană pe care vrei să fii, îți vor ieși la suprafață mici conflicte în gândul tău, de exemplu, spui în afirmațiile tale că ești o persoană bogată sau ești frumoasă, ești adorabilă, ești capabilă, ești inteligentă, ești plină de resurse și te uiți în oglindă în timp ce repeți aceste afirmații și în momentul respectiv cam începi să-ți dai seama unde opui rezistență acestor afirmații. Acolo se află bubițele care trebuie vindecate. Ok, drăguțele mele, pentru astăzi am încercat să aspectăm puțin, să punem în lumină situația cu chakra rădăcinii. Înțelegem acum cât de importantă este sensul de securitate. Nu poți să trăiești ca un copac care pretinde să aibă și fructe dacă rădăcinile nu îi se dezvoltă. Poate să fie, da, o bâtă în care încerci să o pui în apă, să crească rădăcini, rădăcinile alea nu mai cresc, bâta rămâne la fel, dar nu se transformă în creangă, în copac, da, tot pachetul cu fructe. Trebuie să ne ocupăm de rădăcini. Și rădăcinile astea pot fi sănătoase, pot fi crescute, împământate, înrădăcinate foarte bine în legătură cu ce știi tu despre tine că ești. Dacă tu știi din copilărie că ești incapabil, toată viața vei crede că ești incapabil. Dacă tu din copilărie crezi că ești urâtă, toată viața vei considera că te simți urâtă și deci vei căuta persoane care vor
amplifica convingerea ta că nu ești capabilă, că ești urâtă. Este foarte important să îți alegi un partener după ce ai determinat sensul tău de valoare, de securitate, mai ales să știi bine cine ești tu și ce-ți dorești tu, ca apoi mai târziu pe drum să nu ai surprize. Ok, drăguțelor, asta simt că a fost pe ziua de astăzi. Promit că voi relua, să spun așa, consistența pe acest canal și mă pregătesc cu idei masive. Deocamdată am simțit nevoia că trebuie să atingem acest punct cu chakra rădăcinii, unde stă sensul tău de securitate. Și da, data viitoare vom vorbi despre chakra creativității și ce tezaururi avem acolo ascunse în momentul în care vom dezbate și vom reuși să recunoaștem puterea creativă din interiorul nostru. Până atunci, data viitoare, aveți grijă mare de voi și ne auzim curând.